Salutare! Eu sunt Raluca, iar în cele ce urmează vom vorbi despre începuturile cinematografiei sau mai exact despre preistoria filmului. Nu uitați că acest episod face parte dintr-o serie de lecții despre istoria filmului și a televiziunii care va fi publicată pe acest canal. Așadar, abonați-vă pentru a fi la curent cu următoarele episoade. Deși începutul istoriei filmului ca mediu artistic nu este clar definit, mulți îl asociază cu proiecția publică și comercială a 10 dintre scurtmetrajele fraților Lumière de la Paris pe 28 decembrie 1895. Totuși, această istorie nu începe aici, deoarece au existat mai devreme producții cinematografice și proiecții ale acestora, însă le lipsea fie calitatea, susținerea financiară, rezistența, fie norocul de a găsi impulsul care să propulseze cinematograful într-un succes mondial. Filmul, ca formă de artă, s-a bazat pe mai multe tradiții anterioare în domeniu, precum povestirea orală, literatura, teatrul și artele vizuale. Formele de artă și divertisment care au prezentat deja imagini proiectate sau în mișcare sunt shadowgraphy, folosită probabil încă din preistorie, camera obscură, un fenomen natural folosit ca ajutor artistic încă din aceeași perioadă, marionetele din umbre, dezvoltate în jurul anului 200 înaintea erei noastre în Asia Centrală, India, Indonezia și China, și felinarul magic, apărut în secolul al XVII-lea. Unele proiecții antice de zei și spirite par să fi fost evocate cu ajutorul oglinzilor concave, a camerei obscure și a proiectoarelor improvizate. Până în secolul al XVI-lea, ceremoniile necromatice și evocarea aparițiilor fantomatice de către magi și vrăjitoare păreau banale. Primele imagini cu lanterne magice par să fi continuat această tradiție cu imagini despre moarte, monștri și alte figuri înfricoșătoare. În jurul anului 1790, poveștile s-au transformat în spectacole fantomă multimedia, cunoscute sub numele de fantasmagorie. Aceste spectacole puteau include diapozitive mecanice, proiecții de background, proiectoare mobile, suprapuneri, dizolvări, actori live, fum, unor pentru a proiecta imagini, mirosuri, sunete și chiar șocuri electrice. Practic, e ca și cum ai urmări un film 4 de la cinema, doar că acum 200 de ani. Dacă la început imaginile au fost folosite pentru a speria publicul, la puțin timp au apărut și alte utilizări ale lanternei magice, și anume educația. Ulterior, au apărut și o serie de cercetători precum Etienne Jules Marey, Georges Dimeny și Ottomar Anschutz, care au dezvoltat tehnica numită cronofotografie. Aceasta consta în proiecția unor imagini statice care nu puteau fi prezentate ca imagini în mișcare, în timp real. Cu toate acestea, cronofotografia a fost privită ca o metodă serioasă, chiar științifică, de a studia mișcarea și a implicat aproape exclusiv oameni și animale care făceau o mișcare simplă în fața camerei. La scurt timp după ce Edward Muybridge a publicat primele sale rezultate sub formatul cărților de cabinet precum The Horse in Motion, spectatorii au putut pune imaginile fotografice asemănătoare siluetei în zoetrope pentru a le urmări în mișcare. La finalul anilor 1800, filmele erau vizionate mai ales în spații temporare, vitrine sau la expozanți ambulanți. Un film avea o durată de mai puțin de un minut și prezenta de obicei o singură scenă, autentică sau regizată, din viața de zi cu zi, un eveniment public sau sportiv. Nu exista o tehnică cinematografică, iar filmele erau alb-negru și fără sunet. În anii care au urmat, arta filmului a trecut rapid de la un act de noutate la o industrie de divertisment pe scară largă. Filmele au evoluat dintr-o singură fotografie, realizată complet de o singură persoană cu câțiva asistenți, către proiecții care durau câteva minute și constau din mai multe fotografii și o narațiune. Noutatea fotografiilor în mișcare realiste a fost suficientă pentru ca industria cinematografică să înflorească înainte de sfârșitul secolului în țările din întreaga lume. Cinemaul urma să ofere într-un mod relativ ieftin și simplu divertisment maselor. Producătorii de filme puteau înregistra spectacolele de teatru ale actorilor pentru a le arăta mai apoi publicului din întreaga lume, astfel cinemaul devenind cea mai populară formă de artă vizuală din epoca victoriană târzie. În 1895, frații Skladanovsky prezintă la Teatrul Berlin Wintergarten o proiecție timpurie a unui film în fața unui public numeros.
De asemenea, Ateneul de la Melbourne își începe activitatea în 1896. La începutul secolului al XX-lea, cinematografele urmau să devină locuri populare de divertisment și centre sociale, precum cabaretele și teatrele. Numai după toate aceste experiențe urmează etapa fraților Lumière și a filmului mut. Însă despre acestea vom discuta în episodul următor. Mulțumim pentru vizionare! Nu uitați să vă abonați și dacă v-a plăcut, să dați mai departe acest material pentru a susține activitatea noastră. Până data viitoare, la revedere și să aveți o zi productivă! Pa!